Republica Slovacia, situată aproape în inima Europei, este o țară uimitoare, însă nu a fost așa dintotdeauna. Slovacia, o țară fără ieșire maritimă, a fost în perioada comunistă jumătatea mai săracă a fostei Cehoslovacii. Țara are circa 49.000 de kilometri, iar capitala Slovaciei, Bratislava, este unică prin faptul că se învecinează cu două țări concomitent, Ungaria și Austria. Este singura capitală de pe planetă cu o locație atât de neobișnuită. Odată cu prăbușirea Uniunii Sovietice în 1989, Cehoslovacia a devenit stat suveran. În 1993, slovacii și cehii au convenit să se despartă pașnic în două republici separate. În 2004, Slovacia a devenit membra Uniunii Europene și NATO, iar în decembrie 2007 a aderat la spațiul Schengen. Mai târziu, la 1 ianuarie 2009, Slovacia a aderat la zona euro. Economia Slovaciei este una dintre economiile cu cea mai rapidă creștere din Europa și a treia cea mai rapidă din zona euro, conform datelor din 2017. În 2016, peste 86% din exporturile slovace au ajuns în Uniunea Europeană, iar peste 50% din importurile slovace provin din alte state membre ale Uniunii Europene. Rata șomajului, care a atins nivelul de 19% la sfârșitul anului 1999, a scăzut la 5% la sfârșitul anului 2018, cea mai mică rată înregistrată în istoria Slovaciei. Inflația a scăzut de la o rată medie anuală de 12% în anul 2000 la doar 3% în anul 2022. După aderare, inflația a atins doar 1% în 2010, care este cea mai scăzută rată înregistrată din 1993. La capitolul PIB, acesta era de 33 de miliarde de euro în 2004, indice care mai apoi în 2022 a depășit cifra de 100 de miliarde de euro. Comparativ cu anul 2004, salariul mediu brut către anul 2022 a crescut substanțial, de la 400 de euro la 1250 de euro. S-au majorat și investițiile străine în economie, care erau de doar 12 miliarde de euro în 2004, dar care au depășit cifra de 45 de miliarde de euro în 2022. Economia de succes a crescut și speranța de viață a slovacilor, la bărbați de la 70 de ani în 2004 la 73 de ani în 2022, la femei de la 78 de ani în 2004 la 80 de ani în 2022. Slovacii au fost chemați la urnele de vot în contextul referendumului de aderare pe 16 și 17 mai 2003. A fost a cincea țară care a convocat un referendum pe problema aderării la Uniunea Europeană. Slovacia a fost a cincea țară care a convocat un referendum pe problema aderării la UE după Lituania, Malta, Ungaria și Slovenia. Atunci, în mai 2003, 92,7% din voturi au fost în favoarea aderării țării la Uniunea Europeană. Participarea la vot a fost de 52%. Prin lege, minimum 50% din electorat trebuie să se prezinte la vot pentru ca referendumul să fie declarat valid. Puțin cunosc că în Slovacia a fost inventată prima parașută la începutul secolului 20. Inventatorul a sărit personal cu parașuta de pe acoperișul unei clădiri înalte pentru a demonstra fiabilitatea produsului. Tot în Slovacia există unele dintre cele mai cunoscute uzine ale unor mari constructori auto, precum Volkswagen, Peugeot și Kia. Slovacii țin foarte mult la tradițiile lor, dar și la meșteșuguri, inclusiv broderie, olărit și sculptură în lemn. Costumele tradiționale slovace, cu modelele lor complexe și colorate, sunt un element important al festivalurilor și sărbătorilor naționale.